Bună ziua, dragii mei bunici și bunicuțe, stimați gospodari și gospodini ai acestei țări și tuturor celor care, cu trudă și cu demnitate, au clădit și susținut Moldova de-a lungul anilor. Eu sunt avocatul dumneavoastră și de fiecare dată când mă așez în fața dumneavoastră, simt o responsabilitate enormă, o povară pe suflet, mai ales când aflu știri care pur și simplu mă revoltă, știri care vă atacă nu doar buzunarul, ci și demnitatea și mai ales dreptul la o bătrânețe liniștită, sănătoasă și respectată. Astăzi suntem puși în fața unei realități crunte, una care, fără exagerare, ne obligă să strigăm în gura mare, să ne facem auziți, înainte de a fi prea târziu. Polisă de 12.636 de lei sau moartea? Nu e o glumă proastă, nu e un titlu pentru a șoca gratuit, dragii mei. Este o întrebare dureroasă care, iată, ne este pusă direct în față de către stat, prin intermediul deciziilor pe care le pregătesc cei de la Casa Națională de Asigurări Sociale, sau mai bine zis de la Casa Națională de Asigurări în Medicină, CNAM, căci despre sănătate e vorba aici. Imaginați-vă un coșmar. Azi aveți o speranță. Cât de mică la un tratament, la o consultație, la o ambulanță, iar mâine vi se spune că totul depinde de o sumă astronomică, aproape 12.636 de lei. Ori plătiți această sumă colosală, ori rămâneți fără ajutor medical. Ce fel de stat își tratează în acest mod cetățenii, mai ales pe cei care au dăruit totul pentru el? Mă adresez vouă, cei care ați muncit o viață întreagă, cu sudoare și sacrificiu, la câmp, în fabrici, în școli, în spitale, voi care ați crescut familii numeroase, ați îngrijit pământul, ați ridicat case și ați păstrat tradițiile, voi care nu v-ați plâns niciodată de greutăți, ci ați găsit întotdeauna o soluție, o cale de a supraviețui, de a aduce un leu în plus în casă, de a mai cumpăra o pâine, o pastilă. Acum, când ar trebui să vă bucurați de odihnă și de respect, vi se pune piedică, vi se aruncă în obraz că ați îndrăznit să munciți chiar și neoficial, să vindeți câteva roșii în piață, să aveți grijă de un nepot al vecinilor pentru un mic ajutor, doar pentru a mai adăuga un leu la pensia amărâtă. Vă aud deja vocile în minte. Păi cum să trăiesc, domnule avocat, cu pensia mea de 1.000-2.000 de lei, dacă nu mai vând și eu câteva produse din grădină, dacă nu mai ajut pe la vecini? Și acum, pentru acest strop de demnitate și efort personal, vi se ia dreptul la sănătate, vă transformă în prizonieri ai unei situații absurde. Spuneți-mi, dragii mei, cum vă simțiți când vă gândiți la asta? Câți dintre voi ați muncit de când vă știți? La câmp, la fabrică, în școală, la piață, doar ca să mai adăugați un leu la pensia amărâtă și acum vi se reproșează asta? Câți ani de muncă aveți în spate? Câte sacrificii ați făcut pentru a vă întreține familiile, pentru a pune pâine pe masă, pentru a da copiilor un viitor? Scrieți-mi în comentarii să văd cât de mare e revolta și durerea. Spuneți-mi deschis, să știe și ei, cei de sus, ce înseamnă să lupți pentru fiecare zi. Pentru că aceste vremuri cer ca noi, cei în etate, să fim mai informați ca niciodată, să fim uniți și să cunoaștem fiecare chichiță a legii. Vă rog din suflet, cu mâna pe inimă, să vă abonați la acest canal. Aici vom discuta fiecare schimbare, fiecare lege nouă, fiecare capcană birocratică, fiecare drept pe care statul încearcă să ni-l ia, ca să nu fiți luați prin surprindere și mai ales ca să vă putem apăra drepturile. Numai așa putem face front comun și putem arăta că vocea noastră, a celor maturi, a celor înțelepți, nu poate fi ignorată. Să ne aducem aminte măcar pentru o clipă cum erau lucrurile pe vremuri, nu de mult. Chiar dacă pensiile erau mici, chiar dacă viața nu era ușoară, se știa că orice pensionar avea dreptul la asistență medicală gratuită, la o rețetă compensată, la o ambulanță care venea, chiar și cu întârziere, dar venea. Era o formă de recunoștință a societății pentru anii de muncă, pentru contribuția la construirea țării. Statul, oricât de sărac ar fi fost, oferea o plasă de siguranță minimă. Nimeni nu te întreba dacă ai vândut câteva legume din grădină la piață sau dacă ai ajutat un cumătru la vie contra unei sume modice. Erau realități ale vieții, modalități de supraviețuire, de a lega cap la cap pensia aia mică cu nevoile tot mai mari. Mulți dintre dumneavoastră, dragi bunici, ați muncit zeci de ani,
cu carte de muncă, ați contribuit la Fondul de Asigurări Sociale, crezând cu sfințenie că la bătrânețe veți avea parte de o pâine și de un doctor. Și, într-adevăr, aveați o asigurare medicală gratuită pentru că statul recunoștea că acei ani de muncă, acele contribuții, vă ofereau acest drept. Acum, însă, realitatea este una de-a dreptul crudă, cinică și de o ipocrizie fără margini. Cei de la CNAM, ca o fantomă tăcută și rece, își propun de la luna viitoare să vă lase fără acest drept vital, să vă condiționeze accesul la medic, la spital, la ambulanță, de plata unei sume aberante. 12.636 de lei. Și de ce? Pentru că ați îndrăznit să munciți neoficial, să vă câștigați un ban cinstit, oarecum ascuns de ochii mari ai birocrației. Să spunem că sunteți o bunicuță, bunica Maria din satul Fântânița, care a muncit 40 de ani ca învățătoare, a crescut generații de elevi. Pensia ei abia ajunge pentru medicamente și un minim trai decent. Are o mică grădină, crește câteva găini, iar sâmbăta, cu inima strânsă, merge la piață în orașul vecin și vinde 2-3 legături de ceapă verde, câteva ouă proaspete și poate o găleată de cartofi. Câștigă 50-100 de lei, bani pe care îi folosește pentru a-și cumpăra medicamentele pentru inimă, pentru a-și plăti curentul electric sau pentru a-i pune un cadou modest nepotului. Unul dintre fiii ei e în Italia, muncește și el din greu, trimite câte 1000 de lei odată la 2-3 luni, dar acei bani se duc repede. Acum, dragă bunica Maria, tu ești în vizor. Pentru că ai îndrăznit să muncești, să fii gospodar și să nu stai cu mâna întinsă, statul îți spune: plătește 12.636 de lei pentru asigurarea medicală, altfel, în caz de urgență, ambulanța nu vine, iar la policlinică nici tensiunea nu ți-o măsoară gratuit. Păi, dar cine are atâția bani? De unde să scoată bunica Maria această sumă? Asta înseamnă mai bine de 10 pensii ale ei. E o condamnare la boală, la suferință, la moarte, dragii mei. Sau să luăm exemplul lui Moș Gheorghe, din satul Ialoveni, un gospodar adevărat, cu mâinile bătătorite de muncă, la câmp și la vie, a fost tractorist, apoi șef de fermă, a scos de sub pământ bogății, acum la pensie nu poate sta locului. Un vecin, un prieten, un cumătru îl roagă să-l ajute la curățatul viei, la săpat, la cules. Moș Gheorghe, om cum se cade, nu refuză, pentru că știe ce înseamnă munca. Primește la schimb o pungă de bani, 1000-2000 de lei sau niște vin, niște produse. Un ajutor pentru că s-a mai descurcat cu lemnele, cu reparația gardului, cu o factură neașteptată. Acum, pentru că a ajutat un semen de al său, pentru că a continuat să fie un gospodar, un om de ispravă, Moș Gheorghe este considerat muncitor informal și îi se refuză accesul la asistență medicală gratuită. Cum se poate, domnule avocat? Mă întreabă Moș Gheorghe, cu o durere în ochi pe care o văd adesea la voi. Eu, care am muncit toată viața, care nu am furat niciodată, care am ajutat pe oricine am putut, acum sunt pedepsit pentru că sunt om muncitor, nu mai am voie să fiu gospodar în propria mea țară. E o întrebare retorică, dar plină de amar. E o tragedie pentru o țară în care respectul pentru muncă și pentru cei vârstnici ar trebui să fie la loc de cinste. Iar cei mai afectați sunt, desigur, pensionarii care, din necesitate, mai lucrează, chiar și neoficial. Această decizie îi vizează direct pe dumneavoastră, cei care, la bătrânețe, mai stați la piață, vindeți produse agricole, faceți curățenie pe la vecini, aveți grijă de copii, de nepoți, de bătrâni, chiar și pentru o sumă simbolică. Orice fel de muncă informală vă plasează în zona de risc de a pierde asigurarea medicală gratuită, inclusiv cele mai mici surse de venit absolut necesare pentru a vă completa pensiile minuscule, devin acum o sabie de Damocles deasupra capului. Este o situație de o absurditate totală. Acești oameni care contribuie la economia familiei și a comunității sunt acum marginalizați și penalizați în loc să fie susținuți. Pe de o parte, statul pare să ignore munca lor adusă informal, dar pe de altă parte îi pedepsește pentru ea. E o mentalitate de-a dreptul bolnăvicioasă. Între timp, în alte părți cu surle și trâmbițe, se anunță măriri de pensii pentru anumiți privilegiați, sume care oricum sunt devorate de inflație, în timp ce voi, cei ce ați clădit totul, sunteți aruncați la marginea prăpastiei. Da, există anumite categorii de pensionari, cum ar fi unii funcționari publici cu vechime în domenii speciale sau foști militari cu grade înalte, care primesc pensii considerabil mai mari și probabil nu sunt afectați de această decizie sau își permit cu ușurință costul unei polițe. Dar
marea majoritate a cei bunici și bunicuțe care au fost simpli muncitori, agricultori, profesori, medici, lucrători din industrie, ei sunt cei care acum se confruntă cu această alegere imposibilă, să plătească aproape 12.636 de lei sau să riște să moară în pragul spitalului. Aceasta este, dragii mei, nu doar o politică socială greșită, ci o profundă lipsă de respect și de empatie față de cei care ar trebui să fie pilonii societății noastre. Copiii multora dintre voi sunt plecați peste hotare, în diaspora, trimițând acasă, cu sacrificii imense, un bănuț, un ajutor. Ei își fac datoria de fii, de neamuri, de cumetri, dar statul, în loc să le completeze eforturile, să le ușureze povara, adaugă o piatră și mai grea. E ca și cum le-ar spune copiilor voștri: munciți și mai mult acolo, căci părinții voștri trebuie să-și plătească dreptul la viață. Este o batjocură la adresa spiritului de solidaritate, a valorilor familiale și a respectului pentru bunel și bunica, valori pe care ne place să le etalăm la sărbători, dar pe care le călcăm în picioare în viața de zi cu zi. Această situație nu este doar o problemă financiară, ci una morală, de demnitate umană. Ce fel de societate construim în care bătrânii noștri sunt forțați să aleagă între un leu cinstit și dreptul fundamental la sănătate? Oare nu este rușinos ca un bunic, un gospodar care a muncit o viață să fie pus în situația de a se ascunde, de a se teme să mai vândă 2 roșii sau să ajute la o construcție, de frica de a nu fi prins și penalizat? Unde este respectul pentru munca asiduă, pentru experiența de viață, pentru înțelepciunea celor în vârstă? Statul pare să uite că acești oameni nu cer milă, ci dreptate și recunoștință. Ei au plătit ani la rând contribuții, au muncit pentru ca această țară să existe. Acum, când au mai mare nevoie, sunt tratați ca o povară, ca niște infractori. Mă gândesc la bunica mea, la bunicul meu, la vecinii mei din sat, la oamenii simpli și buni, dar extrem de muncitori, care au stat mereu drepți în fața vieții, chiar și când nu mai aveau putere. Și acum să fie puși în genunchi de niște decizii absurde. Nu putem și nu avem voie să acceptăm așa ceva. Spuneți-mi, vă rog, în comentarii, ce credeți despre această decizie? Credeți că este just ca statul să vă ceară să alegeți între un leu câștigat cinstit și dreptul la sănătate? Care sunt soluțiile pe care le vedeți voi din perspectiva voastră de oameni cu experiență de viață, de gospodari care au trecut prin atâtea? Ce ați face voi în locul meu ca avocat pentru a schimba această situație? Împărtășiți-vă gândurile, experiențele, pentru că împreună suntem mai puternici. Acum haideți să vedem ce putem face, pentru că nu ne putem permite să stăm cu mâinile în sân. Ca avocat al dumneavoastră vă pot oferi câteva sfaturi și recomandări clare pentru a încerca să ieșim din această situație dificilă. În primul rând, documentați totul tans. Dacă ați muncit vreodată oficial, păstrați orice act, orice adeverință care să demonstreze anii dumneavoastră de contribuție la fondul de asigurări sociale. Chiar dacă pare insignifiant, orice document poate fi o probă importantă în fața unor eventuale contestații. Nu aruncați nicio hârtie legată de muncă sau pensie. În al doilea rând, fiți extrem de precauți cu munca informală. Știu că e ușor de spus și greu de făcut pentru că necesitatea vă împinge. Dar în aceste condiții trebuie să fiți conștienți de riscuri. Dacă aveți posibilitatea, oricât de mică, de a formaliza munca, chiar și printr-un contract de muncă cu timp parțial sau un patent de întreprinzător individual, analizați această opțiune. Știu că este complicat și costisitor, dar uneori, pentru a evita riscul de a rămâne fără asigurare medicală, este o cale de urmat. Discutați cu copiii dumneavoastră, mai ales cu cei din diaspora, să vă ajute să înțelegeți aceste proceduri. În al treilea rând, nu vă fie frică să contactați direct Casa Națională de Asigurări Sociale, CNAS, și Casa Națională de Asigurări în Medicină, CENAM. Căutați clarificări oficiale. Este esențial să cereți informații în scris, să aveți o dovadă a discuției, a întrebărilor și a răspunsurilor primite. Întrebați explicit despre situația dumneavoastră personală, despre ce intră și ce nu intră în categoria muncă informală și ce consecințe ar avea asupra asigurării medicale. Nu vă mulțumiți cu răspunsuri verbale neclare. Ați muncit o viață, aveți dreptul la claritate.
În al patrulea rând, nu ezitați să cereți ajutorul primăriei locale. Chiar dacă primăria nu are putere directă asupra deciziilor CNAS sau CNAM, funcționarii de acolo vă pot oferi informații, vă pot ajuta cu formulare sau vă pot îndruma către alte servicii sociale. Nu vă fie rușine să mergeți la primărie să întrebați. Acolo sunt oameni care poate vă pot îndruma sau măcar asculta și uneori o vorbă bună sau o informație corectă face minuni. Mai mult decât atât, primăria ca autoritate locală poate fi o voce pentru comunitatea dumneavoastră în dialogul cu autoritățile centrale. În al cincilea rând, consultați un avocat. Nu sunteți singuri în această luptă. Există avocați specializați în dreptul muncii și al pensiilor, care vă pot oferi consiliere personalizată. Nu așteptați să fie prea târziu. O consultație juridică poate clarifica multe aspecte și vă poate oferi un plan de acțiune. Nu vă fie teamă să cereți ajutor specializat. Dreptatea este de partea dumneavoastră, dar trebuie să știți cum să o cereți. Și nu în ultimul rând, familia și neamurile sunt sprijinul cel mai important. Vorbiți cu copiii dumneavoastră, cu nepoții, cu cumetrii. Nu vă fie rușine să cereți ajutorul celor dragi, chiar și celor din diaspora, pentru a înțelege aceste legi complicate și pentru a găsi soluții. Solidaritatea familială, spiritul de neam și de cumetrie sunt valorile noastre cele mai puternice și acum, mai mult ca oricând, trebuie să le activăm. Ei vă pot ajuta cu informarea, cu deplasările, cu susținerea morală și eventual financiară, dacă va fi cazul. Dragii mei, bunici și bunicuțe, gospodari ai acestei țări, ceea ce se întâmplă acum este o încercare, o provocare la adresa demnității noastre naționale. E o bătălie pentru dreptul la o viață decentă la bătrânețe, un drept câștigat prin ani de muncă și sacrificii. Nu putem permite ca statul să ne șantajeze cu sănătatea, să ne pună în fața unei alegeri de-a dreptul inumane. Așa cum v-am întrebat la început, acum vă reînnoiesc această întrebare cu speranța că voi veți răspunde, că vocea voastră va răsuna puternic în comentarii, pentru că doar împreună putem schimba lucrurile. După tot ce ați auzit, după toată munca și sacrificiul vostru, sunteți gata să plătiți 12.636 de lei pentru un drept care ar trebui să fie inalienabil, sau sunteți gata să luptați pentru el, chiar și cu riscul de a rămâne poate fără acea hârtie mult râvnită, dar cu demnitatea intactă? Ce alegeți? Spuneți-mi în comentarii, pentru că vocea voastră, a celor care ați construit această țară, contează mai mult decât orice decizie rece de la birourile statului. Vă mulțumesc și sunt alături de voi.